urme. Ok, în dosar, explicațiile urmelor acelora de pe câmp sunt relevante sau? Raportul de expertiză al mașinii ieșit are aproape 40 de pagini. Hai să vorbim atunci despre asta. Cum s-a întâmplat? Deci, practic, este catalogat drept accident de circulație. Accident de circulație, iar moartea a fost datorată leziunilor pe care corpul le-a suferit. De asta și sunt de absolut convins. Au în schimb explicație cum a mers cu 128 la oră pe un câmp super denivelat? 129. Sau 129, mă rog. Presupunerea este, pentru că toate organele interne au fost distruse, că a făcut infarct înainte să intre pe... Deci el, practic, când a intrat pe acea bucată de drum... Da. Care a suferit un infarct sau un atac cerebral? Un atac cerebral și în această cauză poziția aceea, rigor mortis, a fost... el era deja mort. Da, dar rigor mortisul nu intervine în secunda 2. În momentul în care mori, întâi ești moale, după aia ești tare. Exact. Deci când ești moale, nu mai poți să mai apeși pedala. Sunt două speculații medicale care s-au făcut aici. Dar din expertiza mașinii. Bine, aici vreau să te întrerup, dar nu te-am întrerupt atunci când ai spus că ancheta a fost absolut riguros făcută. Riguros făcută, dar începută foarte prost, cu distrugerea acelei mașini, târând-o cu roțile. Am solicitat obiectiv în expertiză. Pentru că, iată, era bine acum să coroborezi expertiza tehnică cu INL-ul. Asta a fost unul dintre obiectivele expertizei, dacă maniera în care a fost tractată mașina de pe câmp a putut să-mi afecteze într-un fel sau altul. Eu zic că da. Pentru că acum, iată, suntem la momentul în care s-a închis dosarul și încă mai vorbim de speculații. Tu spui că doar din analizele medicale. Păi și mașina ce zice? Cum a rămas ea blocată la 128? Un alt obiectiv pe care eu am insistat și ți-am spus absolut tot ce am cerut a fost admis. M-a interesat foarte mult în ce poziție era schimbătorul de viteze, pentru că m-am gândit la varianta ca Răzvan să fi fost plasat la locul accidentului sau ca cineva să fi sărit de acolo. A fost găsit pe poziția drive, s-au făcut analizele scaunelor de mașină, pe scaunul din dreapta nu a fost nimeni. Poate o lecție pe care trebuie să o învățăm cu toții, că centura de siguranță se poartă în față și nu în spate, așa cum a avut-o Răzvan. Da, pentru că dacă n-ar fi existat la impactul ăsta, nu știu cât l-ar fi salvat, dar poate cine știe. Vorbeam de o posibilitate mică. A fost propulsat prin parbrizul mașinii, iar mașina s-a rostogolit efectiv peste el. Așa a fost el strivit de mașină, că de asta am spus că e mașina morții. Am înțeles. Deci el a fost aruncat din mașină și apoi mașina... Mașina s-a rostogolit de trei ori. Prima dată, la momentul rostogolirii, l-a prins sub el și l-a strivit. Ok. Da, stă în picioare având în vedere leziunile pe care le avea. M-am gândit nu știm că a fost bătut, cum a mers, Dan, în continuare, sincer, nu știm cum a mers mașina un kilometru cu viteza aia pe câmp. Fără ca el să acționeze în vreun fel. E posibil să aibă infarct sau într-adevăr să fi fost deja mort. Asta apare în raportul de expertiză. Nu s-a apăsat pedala de frânare în acele 20 de secunde cât a durat că s-a... Din expertiza tehnică a mașinii este că nu s-a apăsat pedala de frânare. Deloc. Medicii spun că dacă ești mort, mai poți apăsa să mergi cu 128 la oră mort? 129. Fiind? Mă rog, 128-129. Adică, știi, medical vorbind, după ce mori, mai poți merge cu viteza ta sau moare și piciorul, nu mai poți să mai apeși? Totuși, apăsarea pe pedală include o chestie de voință pe care un mort nu cred că o mai are. Eu, sinceră să fiu, nu cred că a făcut acel infarct. Sensul asta este una dintre cele două teorii prin care au încercat să se explice ceea ce s-a întâmplat, această tragedie. Te întreb sincer, crezi că le este, cum de fapt și bănuiam și am și spus-o, din acest motiv o și repet, adică n-am nicio spaimă să o repet, crezi că le este mult mai ușor să închidă cazul sub rezoluția de accident simplu de mașină decât să stea să mai caute acum? Că e închis cazul, dar nu avem răspunsul ăsta. Cum a mers mașina atât de mult cu viteză? Vezi? Nu avem răspunsul ăsta. Dacă nu s-ar fi audiat toată lumea și dacă nu s-ar fi urmărit toate semnalele telefonilor folosite de ceilalți din jurul lui la milimetru pe releele respective, ai fi avut o îndoială. Aș fi avut mult mai multe și probabil n-aș fi avut această ordonanță de clasare. Atunci, cu siguranță. Orice moarte de acest tip are de cele mai multe ori și o doză de hazard și de inexplicabil, o să acceptăm și noi că aici e punctul inexplicabil, cum a mers mașina. Ai mai identificat și alte puncte inexplicabile în toată povestea asta? Nu, ăsta a fost singurul lucru. La un moment dat,
respectivele persoane, cercel șoferul, că a venit și șoferul după el, că de asta n-am înțeles, dacă tot avea șofer, pentru ce mai trebuia să-l mai care prezvan pe el la mare? Da, normal, șoferul nu putea să-l introducă în clubul respectiv. Eu stat acolo în hotel. Nu am înțeles de ce, nici măcar nu s-au ridicat, pentru că vedeam pe telefoane cum se mișcau, în ce zonă s-au aflat la momentele respective. Nici măcar nu s-au deranjat să vadă dacă mașina mai este acolo sau nu. Răzvan a luat mașina în ultimă instanță, da, după ce a sunat pe toată lumea încercând să găsească pe cineva. Da, pentru că probabil știau că Răzvan niciodată n-ar fi luat această mașină să meargă cu ea. Deci, să recapitulăm. Ora morții în jurul orei 23. 23, da. Uite-o. Deci a murit pe 28 aprilie. A fost descoperit undeva în jurul orei 7 dimineața. Cam 7 așa. Jumătate, 7 dimineața de cam către... așa, deci a stat 8 ore. 8 ore pe acel câmp. Presupun că nu se mai poate vorbi, pentru că a mai fost o teorie dacă a mai trăit după accident. Dacă s-a rostogolit mașina peste el, mi-e greu să cred că a mai apucat leziunile să mai... Leziunile au fost mai... cumplite. Da. Adică... aceste 8 ore sunt un interval, reprezintă un interval de timp unde a ajuns în care să se instaleze rigor mortisul. Din câte și mi-aduc eu aminte că ne-a povestit... un interval suficient de timp în care proprietarul mașinii măcar să se ducă să verifice. Da, noi acum încercam să mai văd dacă mai sunt. Până la 8 dimineața, corect. Dan. Adică nu m-am oprit la momentul producerii merg accidentului. Merg pe ideea că proprietarul mașinii m-am nu era totuși și după, exact. Chiar, cred că nici treaz, după două nopți sau o noapte și ceva de petrecere. Probabil că altele erau prioritățile lui în momentul ăla. Dar revenind la felul în care a fost găsit Răzvan, încerc acum în direct așa, pentru că noi n-am vorbit astăzi și nu știam ce o să-mi spui, să-mi dau seama dacă mai este vreun punct neclar. Într-adevăr, atunci, din ce mi-aduc aminte, din ce vorbeam noi seară de seară, apăruseră și imaginile inițiale, pentru că inițial, în prima fază, au apărut cumva în cercul nostru de prieteni, nu știu dacă și în presă, a apărut o imagine care era cumva surprinsă după primele imagini oficiale. Era aceea în care el stătea întins. Și toată lumea zicea, cum a stat întins cu mâinile în sus? Nu. Aceea era, și am spus și atunci, și o spun și acum, atunci și acum, aceea era o poză făcută ulterior găsirii cadavrului. Cadavrul lui Răzvan Ciobanu, sau Răzvan Ciobanu, corpului, a fost găsit în poziție chircită, aceea de apărare, care este mult mai apropiată ca și poziție de ce ne povestești tu. Momentul în care a venit mașina peste el, instinctul uman de a se feri de orice pericol este acesta, de a sta așa cu mâinile într-o poziție, deci el probabil când a fost aruncat din mașină, instinctiv s-a, fără să ne dăm seama, toți luăm această poziție, este poziția fetală și de apărare. Apoi mașina a venit peste el și l-a omorât. Și normal că a rămas așa și au rămas și mâinile așa. Are logică. Are logică vis-a-vis, repet, de aceste speculații, cum că el a fost așezat acolo. M-am gândit că a fost bătut, să spun parte. Sincer, când l-am văzut cum era, asta a fost prima mea idee și chiar l-am verificat, să aceasta știi, este într-o reprezentare mâini, grafică. Aceasta este a doua, sau... a doua poziție. Dar prima pe care ați dat-o este poziția în care a fost el găsit inițial de către cei de la IML, de la ambulanță, care l-au luat, l-au tras deoparte pentru a putea permite polițiștilor să facă ancheta la fața locului, proastă așa cum au făcut-o, dar el a fost dat la o parte și cumva întins lângă acel copac, însă mâinile îi rămăseseră în această poziție pe care am schematizat-o și noi. În continuare rămâne problema urmelor. Ale cui erau urmele alealte? Erau acolo pe câmp dinainte? Atâta vreme cât scrie eu scrie ceva în dosar? Nu scrie nimic. Însă atâta vreme cât eu am eliminat din start orice posibilitate de a fi fost urmărit de către cineva sau de a fi venit cineva ulterior sau... Totuși rămâne și e între puținele dovezi vizibile. Adică urmele alea sunt filmările noastre din dronă, se văd atât de limpede încât o coincidență atât de mare acum ca el să fi luat-o pe niște urme varianta, vechi. Există Dan, pentru că, să recunoaștem, trăim într-o țară în care oamenii sunt extrem de curioși din toate punctele de vedere, ca cineva să fi trecut ulterior pe acolo, să fi văzut că a fost un accident, să se fi dus până da, acolo. Dar mergea și el tot pe câmp? Vezi accidentul de pe stradă, nu-l vezi de pe câmp. Există varianta în care cineva poate s-a dus pur și simplu din curiozitate să vadă ce s-a întâmplat acolo. Asta ar fi singura explicație logică, din punctul meu de vedere, cel puțin. Da.
păcat. Este un caz pe care, a cărui soluționare a fost așteptată de o țară întreagă și rămân la ideea că eu zic că meritam puțin mai multe explicații. Dar, așa cum spui și tu, odată închis, mi-e greu să cred că se va redeschide pentru că nu mai este temei. Tu spui că ai răspuns la majoritatea întrebărilor relevante, ca la detector să vorbim. Sunt acestea două cu urmele care vor rămâne probabil în conștiința oamenilor care au urmărit cazul ca un punct major de întrebare. Și felul în care mașina s-a deplasat cu asemenea viteză pe o distanță atât de lungă. 20 de secunde atât a durat drumul. La viteza aia, da. La viteza aia, da. A fost calculat și timpul. 19 Ăsta e un aspect important. 20 de secunde, omul chiar și cu infart, chiar și cu atac cerebral, nu prea moare atât de repede. Adică ai văzut la infart, întâi ai văzut, n-ai văzut. Sperăm să nu vedem. De ce știm? Simți o durere în piept, adică nu mor brusc, secerat de glonț. E posibil ca acestea să fi fost secundele dintre producerea infartului și instalarea poate sau producerea morții propriu-zisă. Mă gândesc că dacă mergi cu 130 la oră și faci infart, nu prea mai iei deciziile care trebuie. Moartea lui s-a datorat chiar clar lesiunilor. Era stricit pur și simplu. Adică... Deși n-ar fi putut vedea dacă a fost un infart înainte? Nu s-a mai... Erau organele interne distruse. Toate distruse. Pentru că primul gând al unui foarte important timpul. Acum când mi-l spui, se schimbă cumva. 20 de secunde. Repet, de infart nu mor secerat ca de glonț. Întâi te ia o gheară în piept. Cu siguranță a rămas fără este reacție. Este posibil ca momentul ăla el... controla da. Și atenție, combinat cu oboseala și cu ce s-a mai întâmplat acolo, n-a mai avut reacție, iar moartea s-a datorat impactului cu mașina, de fapt. O lăsăm așa, ce să facem? Oricum, sunt răspunsuri și tu le-ai văzut oficial, care stau în picioare la cele mai multe dintre întrebări. Iar acum amănuntul ăsta, ultimul amănunt al discuției, e chiar, ar putea fi explicația. 20 de secunde nu înseamnă mult. Distanța, când o gândești, un kilometru, să mergi un kilometru pe câmp, ți s-ar părea imposibil. Mare, dar totuși 20 de secunde într-o stare, în proximitatea morții, da. Mulțumesc mult! Pentru că și eu, la rândul meu, îți mulțumesc pentru toate eforturile pe care le-ai făcut și știm foarte bine că m-ai ajutat mult în această campanie. Iar dacă tu, care ai fost mai apropiată decât mine de Răzvan, ești împăcată cu situația împăcată, și cu da. Rezoluția asta, o să acceptăm și noi asta. Sunt împăcată cu ce-am aflat, nu o să fiu împăcată niciodată cu ce s-a întâmplat înainte.